Salutare tuturor! Astăzi ne vom juca Clash Royale alături de sora mea. Nu vrea să vorbească, că vrea așa să mai facă niște videoclipuri cu mine. Cam așa, sunt la arena 10, aproape termin. Am decu asta de 5. Și uitați aici ce mai multe chestii. Și hai să băgăm meci împreună alături. De ce faci cap? De ce faci cap oricum? Dacă pierd, dacă câștig, da subscribe. Bun. Oamenii, lasă sunetele de porci. Ai silent e cel mai fain. După cum vedeți, am spawnat foarte multe chestii care nu cred că o să aibă folos. Nu vedeți spune și X-Bow. Uite asta. Minion Hodger. Ai silent. Mite, nu mai fac așa. De când te dai. Da, nu mai fac. Nu mai fac. După cum vedeți, am distrus totul. Cel mai prost. Deci, după cum vedeți, eu m-am făcut întâi pe turnurile mici. Așa ar trebui să faceți și voi. Ca așa vă câștigați mai repede. Dacă vă jucați Clash Royale normal. După cum vedeți, aproape câștig. Trebuie să dureze cât mai mult videoclipul acesta. Că nu știu cât se termină. Părul. Nu asta. Părul meu. Îl ai pe cap. Buza mea. Am distrus 2 turnuri, după cum vedeți. Da, ce bufoasă. Și imediat spawnăm Royal. Yanis. Da, ce vrei, urtanie? Nu sunt urâtanie. Dacă nu ești urtanie, atunci ești cea mai urtanie. Nu sunt cea mai urâtanie. Cine zice? Dacă eu sunt urâtanie și tu ești urâtanie, că suntem frați. Nu știu, poate pe tine te-ai adoptat, nu știu. Nu sunt adoptată. Nu știu ce să zic. După cum vedeți, aproape câștig, că acum se duce mine pe caca. Am spawnat și Hodgerul. Am câștigat. Deci trebuie să dați subscribe. Cine se uită la videoclipul ăsta și nu e abonat. Dacă vreți să mai vedem noi ce deschidem pe aici, am terminat PES-ul. Chiar l-am cumpărat. Deci, l-am terminat că am luat chiar tot. Și sunt într-un clan Pompi, în care puteți intra și voi. Ia uitați, Pompi. Ce-am insigna asta. Și numele meu de pe Clash este 14-15. Da, 14-15. Și am numele galben. Dacă vreți să vă jucați alături de mine, îmi dați ad. Și cred că o să vă scriu numărul meu de telefon, dacă vreți, normal, în comentarii. Să mă sunați. Cine vrea, normal. Așa că cam atât cu acest videoclip. Ne vedem la următorul alături de mine pe Brawl Stars sau nu știu, pe Roblox, pe ce vreți voi. Scrieți în comentarii ce ați mai vrea să ne jucăm.